Să bagă-i mare! Uite-te la mine și astea. Până jos! Mă lasă până jos, bă! Hai, bagă-i! Hai, mișcă-te! Mișcă-te, mă! Muti, joacă-te și tu cu el! Îți dau țigară! Dă-i o țigară, tu. Ori dă o țigară să joace! Mă las că scut eu, mă duc Hai sus! că-ți dau țigară, puțin. Hai, scoate! Vedeți, dacă le și tu. Hai, nu că nu te filmez! Hai, puțin lângă el! Uite-te la mine, mă, Mitrofane! Mă joacă, Vlate, bă! Joacă, hai mai încoace! Mă joacă, lasă-i, joacă-i! Mă joacă! Coiut, joacă! Coiut! Joacă acolo! Joacă! Lasă aia treni! Coiut! Hai aici, Coiut! Coiut, lasă-i, joci! Auzi-o! No, asta da! Nu joacă!